Bună ziua! Am tuns. Șampon aveți? Tunde? Cum ar fi dacă în sinea ta și în adâncul sufletului tău ai ști că vei fi întotdeauna bogat? Cum ar fi să fii bogat indiferent de situația economică globală? Dacă ai ști că te vei bucura de o viață abundentă și vei putea realiza tot ce ți-ai propus încă de când erai copil. Cu toții visăm la acea pace lăuntrică, la acel confort, la acea independență și libertate financiară. Am tot auzit în ultima perioadă de siguranță, independență și libertate financiară. Acum că pare că se apropie o criză financiară, cred că ar trebui să ne gândim la suma de bani ce ne-ar putea garanta toate cele menționate anterior. Să aspiri la toate aceste niveluri, fără a avea destinația finală programată, e ca și cum ai merge într-un poligon de tragere cu ochii închiși. Ai toate resursele la îndemână, dar nu știi unde e ținta. Și tragi orbește sperând că o să nimerești într-un final. Dezavantajul este că ai plătit pentru o oră și timpul se scurge. Exact ca în viață. Cu ochii deschiși, având ținta în față la o distanță apreciabilă, îți poți face o idee de cum să o lovești și cu siguranță vei fi mult mai încrezător. Ia o pauză și gândește-te. Ce sumă ți-ar fi necesară să poți face absolut tot ce vrei? Să ai grijă de nevoile familiei tale, să găsești bucuria de a împărți cu alții, să ai satisfacția de a fi util comunității tale. Pune pauză și gândește-te la asta. Greșești dacă vizualizezi sume exorbitante. Dacă, de exemplu, din greșeală te-ai gândit la 1 miliard, să știi că ești departe de adevăr. Indiferent de cum îți vei schimba stilul de viață de-a lungul anilor, îți promit că îl vei putea susține cu mult mai puțin. De curând, oamenii au început să pună milion și miliard în aceeași propoziție. Dacă mă întreb pe mine, eu consider că acestea sunt din universuri paralele. Hai să facem un exercițiu să înțelegem mai bine diferența. Întrebarea mea este: ce înseamnă cu 1 milion de secunde în urmă? Încearcă să ghicești, ori pune mâna pe un calculator și vezi ce iese. Răspunsul este cu 12 zile în urmă. Ție cât ți-a ieșit? Ai fost aproape? Nu te îngrijora, nu punem note, deci hai să mărim miza. Acum că știm că de acum 12 zile au trecut 1 milion de secunde, încearcă să ghicești ce înseamnă cu 1 miliard de secunde în urmă. Pune pauză și ia-ți cât timp ai nevoie să te gândești ori să calculezi. De această dată, răspunsul este cu 32 de ani în urmă. Ai fost pe aproape? Eu nici măcar n-am apucat să trăiesc 1 miliard de secunde. Cam asta este diferența dintre milionar și miliardar. 12 zile față de 32 de ani. Înțelegi acum când zic că acestea sunt din universuri total paralele? Vreau să termin ideea și vedem pe net, ori la TV, cum că guvernele au datorii de triliarde de dolari, ori de euro după caz. Ai curaj să te gândești la cât înseamnă cu 1 triliard de secunde în urmă? Dacă acum 1 miliard de secunde eram în anul 1988, răspunsul la întrebarea noastră este aproape 32.000 de ani. De unde știu? Dacă te întreabă cineva, spune-le că am calculat eu, că sunt deștept. Dar tu meriți să știi răspunsul. Am folosit un time calculator pe Google. Ce era acum 32.000 de ani? Erau unicorni? Jucau unicornii lapte gros? Am făcut acest exercițiu ca să realizăm de fapt uriașa diferență dintre aceste numere. Când țintim spre 1 miliard, ceva în interiorul nostru se sperie și nu mai colaborează. Bă, cum să fac eu 1 miliard când eu câștig 2000 de lei pe lună? Și după ce plătesc tot îmi rămân 500. Hai să luăm fiecare nivel financiar în parte, să vedem ce înseamnă și să punem pe foaie o sumă mai aproape de realitate. O să ne referim în această parte strict la venitul pasiv. Banii aia de-ți intră în cont în timp ce tu dormi, mănânci sau faci grătar cu prietenii. Ești stabil din punct de vedere financiar atunci când venitul tău pasiv acoperă cheltuielile de maximă importanță. Chiria, o rată la casă, plus toate datoriile. Gazul, electricitatea, abonamentul TV sau internetul, rata la bancă dacă ai renovat acum un an și ai făcut un împrumut bancar, ori poate că încă plătești pentru concediul de acum 2 ani. O să râzi, dar oamenii chiar fac asta. Nu includem aici mâncarea, ieșirile la restaurant ori la bere. Pentru a-ți putea susține aceste activități, vei avea în continuare nevoie de jobul tău. Acum pune pe hârtie toate aceste cheltuieli și adună-le. Înmulțește cu 12 luni și acum știi de ce sumă ai nevoie pentru a fi stabil din punct de vedere financiar pentru următorul an. Pentru a fi independent din punct de vedere financiar, venitul tău pasiv trebuie să acopere atât datoriile, cât și nevoile elementare, plus câte un moft, cum ar fi o vacanță sau 2 pe an. La suma ta de siguranță financiară,
adaugă banii cheltuiți pe mâncare, pe transport ori combustibil, ieșirile la restaurant ori la bere, inclusiv viciile, acestea fiind cheltuieli lunare. Procedează la fel și pune absolut totul pe hârtie și adună-le. Înmulțește cu 12 și adaugă costul celor 2 vacanțe. Siguranța financiară plus nevoi elementare, plus mofturi, plus vicii, egal independență financiară. Poți înmulți acum această sumă cu 10 și știi de câți bani vei avea nevoie pentru a susține stilul de viață actual pentru următorii 10 ani. Se apropie de 1.000.000 suma ta? Ești îndreptățit să întrebi acum. Bă, da, eu particip la acțiuni de caritate și mă implic în cauze umanitare. Cum rămâne cu toate astea? Acum că am deschis subiectul, eu consider că ar trebui adăugată o mică sumă în direcția asta la fiecare nivel financiar. Pentru că dacă nu dăruiești acum 1 leu din 5, cu siguranță nu vei dărui atunci 1.000.000 din 10, pe principiul lasă bă că o să dăruiesc eu când o să am de unde. Ce te-ar face cu adevărat împlinit? Să-ți poți susține în continuare donațiile la casa de copii din orașul tău, pa chiar să le mărești considerabil? O casă mai mare? Ultima fiță de Lamborghini? O barcă cu motor? Să-ți poți susține copiii la facultate? Ori să le faci bătrânețea mai frumoasă părinților tăi? Nu ai nicio scuză să nu atingi toate acestea și e de datoria ta să o faci. Nu o să trecem iar prin metode de calcul, pentru că acum știi ce ai de făcut. Vreau doar să adaug că a vrea să fii bogat nu e deloc un act egoist. E despre familia ta, despre cei apropiați, despre cei cu nevoi. E despre a dărui și a împărți cu alții bucurie și experiențe. Lasă deoparte proverbele și zicătorile nesănătoase acum că ai targetul setat și treci la treabă. Banii sunt ochiul dracului. Banul te face din om neom. Sau mai știu eu ce aberații. Tony Robbins a scris o carte cât o bibliotecă pe tema banilor, făcând referire la ei ca la un joc. O adevărată enciclopedie, Banii, stăpânește jocul, prezintă metode de a economisi și de a investi. Găsim acolo și o serie de interviuri cu cei mai de succes investitori. Robbins e afacerist, filantrop, life coach și autor. Recunosc că e autorul meu preferat. În calitate de life coach, acesta a lucrat cu staruri de renume precum Serena Williams, Akon ori Conor McGregor, cât și cu foști președinți americani. Dar gata cu Tony Robbins, că nu despre el este acest clip. Dar ca ultimă mențiune, vezi I'm Not Your Guru pe Netflix. După cum probabil ești deja obișnuit, să știi că găsești cartea în descriere. Îți mulțumesc că ai petrecut timp aici cu mine și sper că am fost util. Ne vedem data viitoare când o să trecem în revistă câteva surse de venit pasiv. Pe data viitoare! Pa, pa!